Salutare toată lumea, este deși filmă Minecraft pe tabletă. Aici am jucat o camera și chiar în locul acesta am hotărât să mă fac o casă, adică nu în pământ, la suprafață. Și pentru locul ăsta am strâns ceva lemn, nu glumă. Stai să vi-l arăt, uitați, acesta este lemnul. Știu că am o grămadă de porcării la mine, dar îmi pare rău. Ăștia au fost de data trecută, să facem niște să începem. Așa, din spate, uite, avem aici apă. Asta ce uite așa, 1, 2, 3, 4, 6 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cred că am numărat greșit aici. Ăsta e de aici. Să fie mai frumos. Și fac, uite aici. 1, 2 și acolo încă 2. Că apoi aș vrea să fac. Aici aș vrea să fac pe lângă geamuri. Uite așa. Geamurile să fac de 4. 1, 2, 3, 4. Și la 5 o să uite așa și apoi uite așa, dar nu mai am piatră. De-aia am zis să minăm. De-aia mi-am propus să minez, că n-am deloc piatră. Să minez pe aici. Trebuie să fac tot o schemă epititor. La unii le plac să minăm, la unii nu. Episodul 3 i-a plăcut lui 1 și că i-a plăcut lui 1, cred că a minat, că episodul a minat. Bine, în alt sezon, în primul sezon, ăsta e al doilea. Dar mă rog, e cam tot același lucru, 30 piatră. E cam bine de stați. Lasă așa. Nu mai făsui. O să-mi iau așa. Și aici să mai fac niște lemn. Aici să pun lemn. Așa că o să mergem să ne facem încă o casă. Nu asta în pământ. Cred că nu vă plac așa în pământ. Nici mie asta am vrut să fie numai de început. Stați. Dacă tot e așa să punem astea supra de torță. Să arate puțin așa mai fain. Așa. Noi punem una aici și una aici. Care la spunem de jos și aici fac 1, 2, 3. Stai. Și aici fac 1, 2, 3. Așa, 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 așa. Aici, așa. O să scot să se pun, uite. Așa. Să nu consum prea multă piatră, că o să mă trebuiască, de asta fac așa. Fac să uite televizorul. Nu m-a uitat cineva. Așa. Ce ar trebui să... 1, 2, 3. Iar așa. Aici o să pun, uite, aici așa în jos. Apoi una aici și o să fac 1, 2, 3, așa. Mai pun una aici. Apoi uite așa.
știu, e cam fain să faci case. Pe mine chiar mă plictisește când fac o casă. Perfect. Aici. Bine, acum fac, uite, o să fac uite așa. Pac. Tocmai că o să fac uite așa. Să fie un pic mai fain. Așa zic eu că o să fie, sau uite așa, ne. Sau hai, o să trebuiască. Da, deci aici am greșit. De fapt nu am greșit, dar așa am vrut eu. 2 și cu încă 2 să mă vină de 20, perfect. Facem un craft aici, stai să facem niște lemn. Facem un craft. Să-l punem. Că cred că ați văzut sau nu ați văzut. Că am 2 paturi. Unul e pentru verișorul meu. Că mai vine pe aici și decât să iese de pe mapă mai bine stă așa. Stați. Da, la fel și așa o să fac de aici. Fac nu mai am piatră. Cât mi mai trebuie? 1, 3. Că o să iau la fix. Știu că videoclipul ăsta e cam lung, sper să nu se închidă. Hai să mergem repede aici. Iau 3 piatră, 1, 2, 3. Punem acolo și să încheie acest videoclip. Stai să urcăm mai repede, că o să mi se închide videoclipul, cred. Sper că nu o să mi se închide, că o să mă enerveze chestia asta. Și gata. Și cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare. Pa, pa!